Avem o campanie serioasă, se numește Go Mono, foarte multe accidente în ultima vreme, am implicat pietoni care au ascultat muzică la două căști. A, zicea aia cu mono? Da. Și încercăm să convingem toți oamenii să asculte la o singură cască. Pentru că atunci când asculti la două căști, se întâmplă treaba asta. Nu mai auzi nimic în jurul tău. Așa că pentru a demonstra principiul, ne vom juca cititul pe buze. Honestly, would you still love me the same? Rărungi. Nu, hai să-i dau, îi dăm sinonimul. Rini. Ii! Rini. Faci ok aia. Rini. Rini. Uite, poți să nu-mi ridic gura deloc. Nu știu ce spui, că nu deschizi gura. Ai zis ridic? Nu. A. Rini. Rini. Asta e N. Asta e N. Rini. Rini. Nu deschizi gura, nu pot. Trigger. Rini. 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 Hai mă! Rinic. Ridici? Rinic. Prichin. Rinic. Rindele. Rinic. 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 De ce-ți fac asta ca ai N aici? Rinic. Rinic. I got nothing. Ce era? Rinic. Rinic. Asta-i nou. Rinic. Asta-i nou? Oh my god. Și uneori este și nano. Trebuia tricoul ăla cu I'm with stupid. Ce stupid mă simt că a zis Rinic și am spus ridic. A, o să-i dau. Te simt super prost după aia, știi? O să-i dau cuvântul lui preferat. Ai fost atât de aproape. Hamilton. Amidon? Hamilton. A... Ar trebui să prindem sincer. Hamilton. Am... După aproape. Ami... Ami... Hamilton. Ambidon? Hamilton. Hamilton. Bă, dar tu spui, tu vorbești, tu rostești, da, senzația aude, că da. Faci... Auziți? Hamilton. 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 Amghidon. Hai, vezi, mă aproape. Hamilton. Hamilton. Dar pronunță-mă mai clar. Hamilton. Amidon. Hamilton. Asta deci este atât de idiot, deși este... Ambition? Este pilotul lui preferat din Formula 1. Hamilton. N-am citit pe buze numele pe care l-a zis, l-am citit pe buze Formula 1. Și după am legat și singurul pilot de Formula 1 care seamănă cu Amidonul este Hamiltonul. Yeah! Ideea următoarea. Ascultă într-o singură cască. Rămâi în siguranță. Go Mono. Amidon.